Lionel Messi a atins ieri borna 1000 ca număr de meciuri jucate, iar FIFA a publicat cifrele sale și ale lui Cristiano Ronaldo după ce au ajuns la această treaptă. Starul argentinian a reușit să și marcheze împotriva Australiei, iar cifrele arată o diferență semnificativă între jucătorul lui PSG și atacantul lusitan. Concret, dacă Ronaldo avea 725 de goluri, 216 asisturi și a câștigat 31 de trofee, Messi în același număr de partide a izbutit 789 de goluri și 348 de asisturi și a cucerit numai puțin de 41 de trofee. La finalul meciului său cu numărul 1000, Messi a dezvăluit că a aflat chiar înainte de joc că va atinge această bornă. Am aflat că este al 1000-lea joc al meu, nu știam. Profit de aceste momente, trăiesc din plin tot ceea ce trecem și mă bucur foarte mult că am făcut acest mic pas mai aproape de scopul nostru. A fost un meci foarte greu și știam asta. Jucasem cu doar 3 zile mai devreme și nu prea aveam timp să ne odihnim. Am fost și puțin îngrijorați de asta, dar am rezistat chiar dacă am suferit la final. Acum ne așteaptă un nou meci complicat. Vor încerca să nu ne lase mingea, dar este Cupa Mondială. Meciurile vor deveni din ce în ce mai grele. Sunt emoții incredibile să pot împărtăși această fericire cu suporterii, sunt acolo pentru fiecare meci, ne încurajează tot timpul și știm că și cei din Argentina sunt alături de noi, chiar dacă nu au putut veni cu toții. Atmosfera a fost superbă, simțim dragostea pentru echipă. Avem doar 3 zile de odihnă, dar eram foarte entuziasmați să cântăm în fața unui astfel de public pentru că ne dă energie. Este incredibil. Cred că am controlat meciul, l-am fi închis de tot dacă mai marcam un gol. În afară de ultima ocazie pe care Emi și Lisandro Martinez au salvat-o, nu am suferit prea mult. A fost un meci fizic. Sunt foarte fericit pentru această victorie pentru că am mai trecut peste o etapă, a spus Leo Messi după victoria obținută de Argentina în meciul său cu numărul 1000 în fața Australiei cu scorul de 2-1.